Producătorii de struguri din țara noastră spun că acest an este unul destul de problematic pentru ei și totul din cauza condițiilor climatice nefavorabile pentru această cultură. Dacă în anii precedenți erau îndeajuns 2-3 stropituri contra bolilor și dăunătorilor, apoi în acest an sunt necesare circa 7-8 stropituri, spune un viticultor din satul Cojușna, raionul Strășeni. Constantin Boțan deține circa 5 hectare cu viță de vie, unde cultivă circa 35 soiuri de struguri. Ploile din lunele mai-iunie, precum și decalajul mare de temperatură de noapte și zi, au scăzut din productivitate, mărind în schimb investițiile în combaterea bolilor și dăunătorilor. Pentru viticultură anul ăsta e un an tare greu. Dacă în anii precedenți noi ne descurcam cu 3-4 stropituri am vedere la protecție contra am bolile principale la oidium și mildiu. Am în vedere acestea două boli. Anul ăsta pe mulți fermieri eu dat în gât cu totul. Până acum a făcut 7 stropituri, dar nu exclude că până la strângerea strugurilor va mai fi nevoie de una, dat fiind faptul că clima este destul de schimbătoare, iar acest lucru favorizează nemijlocit dezvoltarea bolilor. Constantin Boțan a ținut să precizeze că el utilizează în mare parte produse biologice, care sunt mai benefice pentru calitatea producției. Anul ăsta este nevoie întotdeauna de dat. A fost chiar de când frunza era mai mică ca capica de 5, a fost nevoie de atunci din început tratarea și de dat contra și la mildiu și la oidium. Că e paradox, vreau zic că acestea două boli, protecționiștii le știu toate, că dacă mildiu se dezvoltă când e multă vlagă, oidium se dezvoltă când e arșiță mare, când e temperaturi mari. Și întrucât noi am avut și una și alta, era nevoie protecție combinate, adică și la mildiu și la oidium. Mai mult, viticultorul a precizat că produsele biologice sunt mai ieftine. Cu mult e mai ieftin față de preparatele chimice puternice. Ați stropit de mai multe ori. Da, nu, ca... mai ieftin. Eu am în vedere că n-am strochit de mai multe ori. Eu am strochit de 7 ori. Ia ca a 7-a oară. Ia că dacă poama, ia că uitați-vă, e de-amă scoace, nu? Și a 8-a oară dacă mă tem numai de oidium, dacă ceva contra la oidium. Și să-i mai dau cu calciu gliconat, că elementul de calciu și la păstrare ajută și bobița o face mai frumoasă. În cazul viticultorului de la Cojușna, bobițele n-au prea fost afectate, deoarece, spune el, a respectat câteva reguli agrotehnice atunci când a făcut lucrările în vie. Când fac operațiile în verde, mă stăruie, ia ca ghea mu descoper cum. Mă uit pândenează, temperatura e și 22-24 de grade, dar după masă, din partea, cum după orele două, apoi ajunge la, când e 30 ceva de grade, apoi și eu am păcatele astea, unde și unde, dar și mă stărui să nu descoper așa tare. Partea de, cum iese până la masă, apoi eu aici vreau că în regiunea strugurilor descoper într-o oricare măsură, dar partea de la Valea Gheamu am descoperit, că de-am trebuie scoacă. Constantin Boțan a ținut să menționeze că mulți viticultori, după ce strâng roada, nu mai efectuează nicio lucrare în plantație, ceea ce este total greșit și se răsfrânge asupra viței. Suprafețele cu viță de vie trebuie lucrate și după recoltare, pentru a evita pericolele din anul următor de rod. La noi s-a învățat lumea așa, ucules poama, și gata, s-a terminat, vreau zic că e tot. Dar eu pândesc când încă nu se duce frunza, încă frunza e verde, nu ultima fază de dezvoltare nu s-a terminat. Și atunci mai fac încă o prelucrare, asta e luna septembrie sau chiar octombrie, înainte de a... Și îi fac o prelucrare cu mult caliu, cu mult bor, cu mult magneziu, cu mult chiar fosfor și în felul ăsta eu vreau să spun că dacă undeva temperaturile minimale la undeva la acolo să zicem că are 26-30, la mine cu 4-5 grade, de asta pentru viticultură mult înseamnă.